glasul lor s-a prins și inima Transilvaniei. Asta istoria n-a mai văzut. Și-a numit-o Marea Unire și România Mare. Inima noastră bate în toți cei ce trăiesc aici, îmbrățișată de regele Ferdinand, regina Maria, chiar și de regele cerului, Luceafărul, a căpătat ea sânge albastru. Nu trecu mult și pe inima Transilvaniei și pe ale ei surori a pus stăpânire Împăratul Roșu. Dar o mândră ardeleană și, mai departe, încotro bate inima noastră. Pleci urechea acum, poți să auzi inima Transilvaniei cum bate, chiar aici, sub picioarele noastre.